Eu sunt bine și spun că sunt bine și sunt puternic și eu rezist și eu fac. Din punctul meu de vedere, asta este în mare parte bruxismul. Eliberarea stresului pe care îl acumulăm zi de zi în toate activitățile noastre. Pacienții văd în timp, în ani, dinții au ajuns la jumătatea înălțimii lor pentru că ei s-au frecat ca două pietre de-a lungul timpului. Când dinții s-au micșorat ca înălțime, atunci mușchii noștri care se află aici, deci mușchii sunt prinși între mandibulă, partea de jos, și partea de sus, și maxilar. Și ei ce fac ca să închidă mandibula? Ei se contractă, se micșorează. Și atunci el va sta într-o tensiune continuă.